Maragae, câștigătoarea probei de dublu junioare de la US Open, mărturie exclusive la Antena 3 CNN. Jucătoarea de tenis, care a împlinit chiar ieri 18 ani, are planuri mari după câștigarea primului turneu de mare șlem. Alături de Mara a fost prezentă și Raluca Olaru, unul dintre antrenorii săi. Două invitate speciale astăzi, campioana de la US Open, Maragae, și antrenoarea sa, Raluca Olaru. Bun găsit, fetelor, mulțumesc că ați acceptat invitația mea. Povestește-mi puțin despre parcursul tău la US Open. Cum a fost când ai aflat că ești invitată la un turneu, iată, atât de mare, nu? Da, da. Eu am mai jucat înainte cele trei Grand Slam-uri, dar aici, fiind ultimul turneu de junior, pentru mine a însemnat foarte mult că am făcut un rezultat așa de excepțional chiar. Parcursul în sine a fost unul, nu aș putea spune ușor, nici greu, a fost unul solid. Am început cu meciuri foarte bune, de aceea în semifinală și în finală mentalul s-a văzut construit pe parcursul turneului. Avem aici și trofeul pe care l-ai primit la US Open. Ai avut mare grijă de el, nu? Pe drumul de întoarcere. Da, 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 l-am ținut chiar cu mine în avion, în bagajelul meu, ca să pot să-l admir de fiecare dată. De câte ori l-ai scos din cutie? De destule ori. L-am șters înainte să vin, avea prea multe amprente. Da, cum reușești să împarți școala cu tenisul? Ușor, aș putea spune. Ești și bursieră? Da, sunt bursieră la Caragiale, la liceul Caragiale. În ce clasă ești acum? A 12-a dau bacul. Tu știi foarte bine, Raluca, prin câte greutăți trece un jucător profesionist. Drumul va fi lung, cu urcușuri, cu coborâșuri. În acest moment, cred că o parte foarte importantă este latura de pregătire fizică, pe care are nevoie să o dezvolte puțin mai mult. Fetelor, mulțumesc mult pentru prezența în studio.